niște căței lătrau pe acolo. Bineînțeles că e pe bani. Ce îngustime mentală, că este țeava. Dar de țepele pe care le-au făcut tovarăși și au tăiat-o în Românica, aia cum e. Bine ați venit la al doilea episod al podcastului Agenției Concrete Education, podcast unde aducem persoane care ne povestesc despre viața lor, atât academică cât și profesională. Astăzi avem ca invitat o persoană care este foarte cunoscută publicului larg din România și nu numai. Dar îl voi lăsa pe el să se prezinte. Salutare, dragi ascultători, dragi vizionatori, că astăzi văd că moda interviurilor de radio a trecut și în TV și cele din TV au trecut și în radio. Aceste conglomerate duale numite podcasturi au o mare penetrare și prezență în peisajul nostru de social media, aș putea spune. Eu sunt Dragoș Moștănescu și mă aflu astăzi aici pentru că de ceva timp am îndrăznit o colaborare cu Concrete Education și cu cei care o conduc, în ideea în care mi s-a părut interesant să promovăm educație, dar o să revenim la asta. Deci sunt Dragoș Moștănescu, sunt aici de 7 ani de zile, fac diferite lucruri despre care o să vorbim. Probabil că lumea mă știe după numele de scenă din serial Costel, din serialul La Bloc. Mulți mă întreabă ce face Lili, ce face Mihăiță, ce fac toți ceilalți de acolo. Mai ținem legătura, este foarte adevărat. O să vorbim și de La Bloc, stați pe aproape, că o să fie un serial interesant, un podcast interesant, în care o să vorbim despre de toate și s-ar putea să aflați lucruri noi, cu siguranță. Super! Mulțumim că ne-ai acceptat invitația cu drag la podcastul nostru. Sperăm că vom afla mai multe despre cariera ta din România, dar și din Regatul Unit, dar de asemenea și de viața ta de student. Mulțumesc pentru invitație, pentru că mi se pare interesant să discutăm despre background-ul meu din România și tranziția mea către UK. Spun interesant pentru că multă lume mă întreabă și când mă întâlnește sau e curioasă să afle de ce am făcut această tranziție și cum. Vom vorbi în același timp și de educație, pentru că mi se pare un lucru important și de aceea am și acceptat această invitație a voastră, pentru care vă mulțumesc încă o dată și colaborarea pe care o avem de ceva timp în ideea promovării educației. Super. După cum am menționat și mai devreme, sunteți cunoscut publicului larg datorită apariției dumneavoastră la televizor și mai ales în serialul La Bloc, fiind actorul Costel. Cum ați început această carieră de actor și cum ați ajuns? Da, treaba cu actoria și cu comedia e mai veche. Am început-o din studenție împreună cu niște prieteni. Aveam niște grupuri de umor pe care de fapt un grup de umor, grupul Tact, care a colindat țara în lung și în lat în perioada anilor 87, 88, 89 și după 89-90, imediat după Revoluție, când s-au mai deschis puțin lucrurile și lumea venea cu drag la spectacol, pentru că se săturase de opresiunea sistemului Ceaușescu. Făceam turnee în Timișoara, eu am fost student în Timișoara și am făcut turnee pe toată Coasta de Vest, cum îi zic eu, Oradea, Radea, Satul Mare, Baia Mare, Zalău, mergeam și în nord și peste tot. Am penetrat după aia și în interiorul țării până spre București. Făceam spectacole de comedie și muzică, student fiind, vorba poeziei, păduri cu trăieram, dar nu chiar păduri, cu trăieram orașe. Ne-a plăcut foarte mult să facem treaba asta pentru că erau începuturile timide ale comediei românești libere. Că, repet, eram după 89 și atunci noi eram și cei care organizam, noi centram, noi dam cu capul, cum se spune. Mergeam repede cu o serie de afișe până toate orașele unde vreau să facem spectacolul, noi le lipeam, noi lăsam bilete la casa de bilete, mai vindeam și noi, mai veneam o tură pe la mijlocul perioadei de afișare în care mai afișam niște informații, mai puneam niște afișe, pentru că se mai rupeau, se mai mâzgăleau și tot noi veneam, rupeam biletele la intrare, fuga pe scenă, spectacolul 2 ore jumate și pe urmă la deconturi. Hai, plătește sala, plătește aia, plătește transportul. A fost o perioadă în care am muncit și am alergat
ca niște cai, dar a fost foarte bună pentru că te învață ce înseamnă producția unui spectacol, chiar dacă la ora respectivă era o producție minimală. Dar într-una treceam în toate fazele respective, cum spuneau, preproduccie, show respectiv, postproducția, care înseamnă deconturi, bani, plăți, mers mai departe, făcut un traseu, făcut toate aceste lucruri. Deci mi-a prins foarte bine faptul acesta, pe care l-am început, cum spuneam, în studenție. Atunci s-a auzit puțin de noi către București, unde cei din ProTV, Florin Călinescu și cu echipa au aflat despre noi și ne-au chemat la ProTV, unde am început, cine mai ține minte, chestiunea zilei. Era o pastilă de 5, 7, 10 minute despre cea mai interesantă sau nebună sau curioasă informație politică. Și cei care ne-am dus eram cei din grupul TAC, cum spuneam, Emil Mitrache, actualmente americanul, Sorin Matei, care a făcut și el o perioadă foarte lungă parte din echipele ProTV și din chestiunea zilei, și cu mine. Deci am ajuns la chestiunea zilei, unde am început acest lucru care a ținut foarte mult timp. Înainte de serialul La Bloc a fost cel mai urmărit, putem spune pastilă, nu pot să-i spun episod, că n-avea 20-25 minute, nu era un serial, erau niște pastile comice cu morală socială. Și iată, așa am făcut pași în ProTV cu această chestiune a zilei cu Florin Călinescu, care a ținut 2 ani jumate pe val. În fiecare seară lumea se dădea ora exactă la ora 7:30 când venea chestiunea zilei, după care din diverse motive ea s-a oprit. A fost o pauză în care eu împreună cu alții am creionat serialul La Bloc și dacă tot eram în ProTV am zis să profit și să mergem mai departe și să propun un serial împreună cu cei care îl creasem și a început timid, dar până la urmă s-a așezat destul de bine. Cum vă simțiți că toată lumea încă vă cunoaște și mai ales vorbește ca dumneavoastră fiind Costel de La Bloc, deși au trecut mai bine de 20 de ani de când serialul a început? Oho, da, sunt mulți ani, cred că da, mai bine de 20, da, sau cam 20 pe acolo. Ideea este că noroc cu reluările, serialul este în reluare și acum când vorbim pe ProCinema, sau se numește altfel acum, mi se pare. Sigur, el la 20 de ani distanță de când a fost făcut și fiind atunci, în urmă fiind și primul serial de comedie românească, a început timid, cum spuneam, iar acum dacă te uiți retrospectiv cu ochii de acum, sigur că poate părea desuet, poate părea pueril, deși poveștile sunt interesante și multă lume spune că se uită în continuare, de fapt nu că îmi spune, să vede, că aici vreau să ajung. Deși pare așa cum este, lumea îl găsește funny și interesant, pentru că, iată, el este în continuare pe post. Îmi spunea cineva pe social media mea, îmi comenta acolo că de ce mai dau ăștia prostia aia de La Bloc în continuare? Și am zis, nu vorbi cu mine, vorbi cu telespectatorii care se uită, pentru că postul care îl dă e un business. Ei nu îl dau că le place lor de mine, ei îl dau pentru că are un rating fantastic și aduce mulți bani. Dacă un lucru aduce mulți bani în reclamă, nu e de oprit. Și atunci oamenii îl reprogramează și îl dau. De ce aduce mulți bani? Pentru că are vizionări. De ce are vizionări? Pentru că lumea se uită, inclusiv cei mici, care au început să crească, care și datorită netului acum mă găsesc și pe mine și pe toți din La Bloc foarte rapid, află de serial, informația circulă într-un mod fantastic astăzi datorită networking-ului online, și se duc și văd acolo seriale sau le văd pe mediul TV sau pe mediul online sau pe platforme de streaming unde La Bloc este. Și atunci, normal că am surpriza copii de 5, 6, 7 ani să știe despre mine, deși nici nu erau născuți când serialul s-a oprit. Înțeles. Într-adevăr a fost un serial foarte de succes. Poți să ne spui câteva detalii sau poate faze amuzante în timpul filmărilor? Da, cu siguranță s-au întâmplat o grămadă. Trebuie să mă gândesc. Da, una cea mai interesantă a fost când, mai ales că eram la începuturi și pe vremea aia nu ne fiind foarte bine poziționați pe piață, nici cei care ne dădeau
finanțele, adică ProTV-ul normal nu se înghesuiau să ne dea bani foarte mulți, în urma acestui lucru nici producția nu era o producție solidă. Ca urmare, că toate se leagă, nici decorul nu era o realizare solidă. Cel mai frumos a fost când eram, mi se pare, cu Nea Popa într-o secvență în casă la Americanu, Tudorel Filimon îl cheamă, și nu știu ce a vorbit Nea Popa, s-a întâmplat ceva și la un dat vedem în spate cum un perete pleacă. Sigur, era perete de lemn, carton, butaforie, dar nu ți-e bine dacă pică și ăla pe tine, știi? Nu e cărămidă, dar nici nu era chiar ok. Nu știu cum a picat chiar lângă Nea Popa, dar toată lumea a înțepenit, după care am buvnit toți în râs, adică chiar să pice un perete în timpul filmării e mai puțin amuzant, deși după aia știi cum e, că orice accident, dacă nu omoară pe nimeni, este amuzant, pentru că creează o panică, omul se răstoarnă. Din fericire, Nea Popa nu a pățit nimic, este viu și nevătămat în continuare. Accidentele de muncă nu l-au afectat foarte tare. După cum am spus și mai devreme, toată lumea vă cunoaște ca și Costel de la Bloc, un simplu actor dintr-un serial de succes. Dar nu mulți știu că dumneavoastră sunteți și regizor și scriitor al serialului. Da, probabil că dacă se uită acolo la început, o să vadă o rubrică după generic și titlul serialului, scrie acolo creat de. Și suntem 3 care am creat, pentru care și eu. Ideea este că această creație a noastră, serialul La Bloc, a venit și în urma faptului că eram primii și am avut această nebunie să creăm un sitcom, cum vedeam că ProTV-ul importa. Fusese Seinfeld, fusese Bundy, familia Bundy, Married with Children, cum le zice pe numele lor adevărat, și alte seriale de succes, Friends. Și noi am zis, noi de ce nu suntem în stare să facem unul? Și sigur, la început a fost timid, mi se pare că chiar semănam puțin cu Bundy, pentru că când nu ai proprie identitate, încerci să te asemeni cu ceva. Pe care serialul a căpătat proprie identitate și greutate. Că de-aia personajele în timp, în cei 10 ani sau 8 ani de difuzare ai serialului, personajul a căpătat greutate, într-atât de multă greutate și credibilitate, încât până și astăzi lumea crede că Lily este soția mea adevărată. Mă duceam cu ea în piață și... Nu, mă duceam cu soția mea reală în piață și mă întrebau oamenii unde e Lily. Și zic, păi Lily e acasă, că ea e soția mea. Ziceau, nu ți-e rușine, ești cu alta. Voi oameni buni, stați puțin, una e alta, filmul e film. Deci serialul a avut o greutate și asta ne-am dorit de când l-am creat. Să plutească singur, știi cum e. Și atunci, ca și creator și regizor mai puțin, ceilalți 2 au fost regizori, dar sunt creator, scenarist, dialogist al serialului și, bineînțeles, actor. Ulterior, pentru alte seriale pe care le-am mai făcut, am devenit și producător, pentru că am făcut propria companie Indigo Film de film și TV și atunci eram și producător, dar la ProTV, ProTV-ul era producător. Revenind la ideea cu soția, știu că era la un moment dat în știri, se spunea că Lily sau că Lily ar fi însărcinată și că în serial a fost folosită aceasta. Da. Asta a fost o chestie în premieră pe care am făcut-o. În premieră națională cu siguranță, nu știu dacă premieră mondială, e posibil să mai fi întâmplat. Treaba a plecat foarte funny de la sezonul 4, cred. Sezonul 4, ori 60 de episoade fiecare sezon, îți dai seama, eram deja la episodul 200 și ceva și nu mai știam ce să scriem, nu mai aveam idei, deși pe Nelu și Costel, relația cu Nelu și Costel o aveam, pentru că tot i-am schimbat ca meserii. A fost taximetrist prima oară Nelu, pe urmă au fost amândoi după aia polițiști comunitari, pe urmă au avut dubiță și au avut NNC, Nelu și Costel, livrare acasă și tot felul de chestii, dar în relația familială nu mai știam cum să creștem. Și într-o zi ne zice Mariana Dănescu, ăsta este numele ei adevărat al lui Lily, Mariana Dănescu. Vine Mariana și a zis, dragii mei, trebuie să vă gândiți cum facem, că eu de la un moment dat va trebui să-mi astup burta și poate să nici nu mai joc o perioadă, trebuie să filmăm repede. Zic, de ce? Păi sunt însărcinată și probabil că din luna 4-5 nu o să mai pot să... Zic, aoleo, zice, ce e rău? Nu, zic, nu e foarte bine. Păi subiect mai
mai suculent și mai gros decât ăsta, cum să nu? Și noi am scris după aia episoadele exact în funcție de evoluția ei ca sarcină. Și deci burțile alea din seriale erau burțile ei reale, iar ea, fiind o actriță fantastică și suficient de nebună cât să dea cât poate mai mult pentru serial, a zis: hai să filmăm Nașterea, pentru că a fost episod central al sezonului, Nașterea. Și am făcut-o în direct la Spitalul Giulești, la maternitatea în Gilești. A venit toată echipa de filmare acolo și am filmat Nașterea cu scenariu făcut. Adică noi jucam pe holurile spitalului rolurile respective, dar filmarea Nașterii, pe geamul Nașterii, cu cezariana și cu ce a fost când a fost scos Mihăiță de acolo, a fost pe bune, cu Costel, cu florile care leșină când vede sânge și a fost fantastic. A avut niște ratinguri extraordinare. Țin minte că am bătut meciuri de fotbal în perioada aia, la rating și la audiență. Da, și am folosit efectiv momentul acela, iar când s-a trezit din anestezie, primul lucru pe care l-a întrebat Lili a fost, într-adevăr, cum e copilul? E ok, perfect. Al doilea lucru, nu unde e soțul, unde e cutare, cum mă simt, cum a ieșit filmarea. Zic, haide bă, las-o că ești prea... Adică super tare situația și, cum să spun, pasiunea și dăruirea pe care o aveau de altfel toți actorii pentru acest serial, pentru că este foarte important de spus, ne și plăcea ce facem, adică nu făceam pentru bani sau ceva, bineînțeles că și pentru bani, dar dacă îți transformi pasiunea în meserie, cred că ăsta este scopul suprem și idealul, să faci ce-ți place și să mai și câștigi bani frumoși, să nu trebuiască să faci ce nu-ți place. Știi că e vorba aia, e foarte bine să-ți placă ce faci, de e mult mai bine să faci ce-ți place. Într-adevăr. Probabil l-ați tratat ca pe copilul vostru, acest serial. Exact. Cu toții exact. și deci asta a crescut atât de frumos. În afară de serialul La Bloc, știu că tu ai mai participat și în alte proiecte în România. Da. Ce poți să ne spui despre acestea? Serialul La Bloc a fost primul proiect după Pastila Zilei, Chestiunea Zilei. Ulterior noi am creat acea companie după care spuneam Indigo Film și ne-am extras puțin de sub umbrela ProTV, devenind producători general pe piață pentru toate companiile care vreau să lucreze cu noi. Și am făcut Gașca, un serial de 80 de episoade pentru Canal D. După care am făcut 180 de episoade pentru Prima TV, Nimeni nu-i perfect. De acest serial și mai aduc aminte destul de mulți, în care eu am jucat rol dublu de femeie și de bărbat. Eram Dan și doamna Dana. Inspirația a venit puțin de la Mrs. Doubtfire sau celălalt film îmi scapă, în care un bărbat joacă rolul de femeie, numai că noi l-am extins pe 180 de episoade și am încercat să tragem din această situație foarte mult. A fost foarte bine primit pentru că avea două aspecte. Avea aspectele maturilor, în care Dan, fiind asistent medical bărbat și el nu mai erau locuri pentru el la spitalele din orașul respectiv, și-a găsit un om cu bani, fost general de armată, care plătea un salariu foarte bun pentru o asistentă personală care să vină în fiecare zi la el 3-4 ore, să-i facă masaj, să-i dea pastilele, să-i facă injecțiile, să-i facă toată treaba asta. Și ăsta când a văzut, Dan a zis, mamă, dacă aș fi femeie. Și fratele lui Dan, care era americanul de data asta, eu zic americanul, era Emil Mitrache, dar eram aceiași, dar în alte roluri, aproape a toți, nu toți, zice, păi, și ce te oprește să fii femeie? Zice, păi, ce zici? Ia hai să vedem. Și mă îmbracă, mă rujează și cu timpul îmi fac fund mare, știi că se face din butaforie, din haine, din nu știu ce, fund mare, sâni mari și toate cele, și e super bine primit și personajul. Deci nimeni nu-i perfect. După aceea am mai făcut pentru Antena 1 o serie de emisiuni. Treaba este că ulterior a venit criza din 2008 și s-au oprit toate producțiile mari pentru că banii și finanțarea s-a înjumătățit în câteva săptămâni. Și nu mai poți, cu jumătate de bani nu poți să faci. Hai că stai 10%, 20%, dar când ai jumate și sub jumate nu mai poți. Și s-au oprit lucrurile și de atunci am mai încercat câteva lucrușoare și
După aia o să ajungem la alte întrebări, probabil, cum am făcut de am venit. Da, într-adevăr. Considerați cumva că criza aceasta din 2008 a fost cumva un început în mutarea dumneavoastră din România? Da, eu cred că da, pentru că, așa cum se zice în viață și cum cânta și o celebră trupă românească, Compact, un sfârșit e un început. Orice sfârșit e un început, orice șut în fund e un pas înainte. Ulterior acestei crize în care s-au născut producții ieftine, nu spun neapărat proaste, dar criza de atunci ne-a învățat să folosim cu atenție banii și din bani puțin s-au creat reality-uri atunci foarte multe și lucrurile au explodat în zona de reality, mai puțină lume voia scripted, adică cu scenariu gata făcut. Eu ulterior nu am renunțat și am mai făcut 3 seriale, de fapt nu le-am filmat, am scris niște episoade, o primă serie, ba chiar am filmat la fiecare pilotul, cum se numește, adică episodul prim, demonstrativ. Pentru că venind în domeniu și având o echipă întreagă cu care lucram, toți am pus umăr lângă umăr și am filmat niște episoade. Unul din ele se numea, îmi scapă acum, Viața bate filmul, și era vorba de ce fac Nelu și Costel, de fapt Dragoș și Mihai, numele noastre, acum că s-a terminat serialul și chiar urmărea viața noastră, intra puțin și în viața lui Emil Mitrache, americanul, și în viața lui Marianei Dănescu, care este Lili, și la ceilalți, și în viața celorlalte personaje, dar cu numele lor reale, noi încercând să vedem ce se mai poate lega, cum mergem în vizită la Măruță la emisiune și poate ne ia acolo și noi să fim coprezentatori sau poate dar toate astea, repet, erau un fel de reality. Sigur că ideile erau de înainte, dar filmarea a fost... L-am prezentat la Pro era într-o mare schimbare pe atunci, fusese cumpărat de Warner Bros. Decizia a mers foarte greu. Următorul serial pe care l-am făcut și am filmat pilotul s-a numit Taxe, Poze și Gogoși, cu care m-am dus la Pro și în el era vorba în mare despre situația de acum câțiva ani buni și cred că a rămas la fel, dacă nu cumva s-o fi schimbat în bine, sper că nu în rău, a omului din România care și-a 2, ba chiar 3 servicii ca să poată să țină o familie cu 2 copii. Ăsta era peste zi, încerca și el un business micuț, încercase o tonetă din asta cu pâine, sărățele, covrigi, pe care nici măcar nu-i lua, îi făcea bunica în casă și el îi aducea la tonetă să-i vândă. Dar de acolo nu făcea un salariu foarte mare, iar sâmbătă și duminică era fotograf de nunți și botezuri în mormântări. Și combinate astea două îi dădea un venit cât de cât. Numai că cu toneta iară o ducea foarte greu, pentru că venea impozitul pe locul de parcare unde se punea cotoneta. Venea ANAF-ul să vadă dacă și-a plătit taxele și impozitele. Venea protecția consumatorului sau cei de la Sanepid că lucrează cu mâncare. Atâtea controale și atâtea nebunii în care zilele l-au dat stelași. Deci vorbeam efectiv despre treaba asta. Nu vreau să intru în alte amănunte. Din nou ProTV-ul fiind în cadrul acestei companii extrem de mari, care cu cât e mai mare, ca să mișcă mai greu deciziile. Warner Bros. N-au venit cu un răspuns în 6 luni, deși celor directorilor din ProTV de la momentul respectiv le-a plăcut foarte mult și l-au dat către Praga. La Praga era sediu pe Europa, care la rândul lui răspundea către sediu din state al Warner Bros., că acolo sunt ei. Și după ce am văzut și al doilea că se tergiversează și că nu vine niciun semnal, eu având oricum intenția de a merge mai încolo, se pare că aceste două lucruri n-au ieșit, tocmai ca să trebuiască să vină către UK. Atunci s-a întâmplat. Ultima propunere a fost 2015-2016, către ProTV și către alte televiziuni, iar în 2017 am luat decizia și am făcut pasul de a veni în UK. După cum le-a spus la început, v-ați mutat în Regatul Unit în 2017. Da.
De ce Regatul Unit și nu orice altă țară din Europa sau nu numai? Da, corect, e bună întrebarea pentru că lumea pleacă peste tot și e foarte bine, te duci acolo unde crezi că oriunde ai ceva chemare, unde ai rude, oriunde știi limba, nu știu ce. Regatul Unit și Londra a avut pentru mine sunt două motive mari pentru care am ales această țară și oraș. În primul rând, înainte de a veni definitiv, am fost ca turist de foarte multe ori prin Londra și am rămas efectiv impresionat de sistemul și nivelul la care se face divertismentul. Am fost la stand-up comedy, am văzut musical-uri, am fost la teatru și tot felul de alte show-uri, concerte de jazz, în Camden la tot felul de festivaluri. Și am rămas foarte impresionat și am zis this is the place to be dacă vrei să mergi mai departe. Fiind o capitală culturală a Europei, cu siguranță și una cele mai mari ale lumii, am zis aici e de venit. 1, 2, spre fericire, era și într-o limbă de circulație internațională. Că dacă era Berlinul sau Madridul, mă mai gândeam, că nu știu dacă mă apucam să învăț germana doar ca să fac comedie și asta. Dar limba engleză e o limbă de circulație internațională. În afară de asta, eu aveam un bagaj destul de mare. Mi-au plăcut întotdeauna limbile străine, cu precădere engleza. În perioada liceului și a studenției eu am făcut și pregătire privată. Am și tradus niște filme, adică aveam o experiență destul de mare. Când am venit aici n-a trebuit decât să rafinez puțin engleza și să extind vocabularul cu cuvinte frumoase și nu știu ce. Deci astea sunt cele două motive și au fost foarte, cum să spun, benefice și m-au ajutat. Că altfel nu veneam dacă nu era limba engleză și Londra polul divertismentului pe Europa. Înțeles. Ați menționat mai devreme, deși o să revenim puțin mai târziu la show-urile dumneavoastră actuale, ați menționat mai devreme că v-ați îndrăgostit de cultura de aici, stand-up-ului și a muzicalului. Și în general, da. Este acesta un prim pas către show-urile pe care le faceți acum? Adică cumva ați luat de aici ceea ce faceți la moment și ați combinat încât să faceți show-ul actual? Show-ul actual pe care îl fac eu, la care ați și fost prezenți, este un show cu invitați, Dragoș and Guest se numește, și este într-adevăr, ar putea fi un prim pas spre musical-uri, pentru că combină într-un mod destul de interesant chiar și pentru piața englezească, care, repet, le-am cam văzut pe toate, chiar și pentru ei combină într-un mod interesant comedia cu muzica. Așa, general vorbind, lumea poate înțelege că, da, e și comedie și muzică. Nu, e și comedie și muzică, ideea e cum se îmbină comedia și muzica acolo. Nu sunt separate, nu sunt nici una peste alta, se îmbină într-un mod foarte frumos, iar invitații mei care sunt comedianți la final încearcă să facă puțină muzică, iar dacă nu le iese, tocmai asta e tot fanul, iar eu fiind acolo îi acompaniez la pian, iar invitații care sunt muzicieni încearcă și îi trag eu la final să facă și niște glume. Adică încerc ca cele două sectoare de muzică și comedie să se îmbine și să se treacă frumos ca un fir roșu, astfel încât nu-ți dai seama neapărat unde s-a început un moment de comedie sau muzică și unde s-a terminat și a început altul. Pentru că se intră unul într-altul. Într-adevăr, este un show foarte frumos și chiar o să-l punem și în descriere pentru urmăritorii noștri să-l vadă. Ați fost în România, ați fost un actor de succes la niște seriale foarte importante pentru mai multe televiziuni, da, și posturi de televiziuni, dar și generații, bineînțeles. Da, corect. După care mi-a spus că după criza economică a început un fel de declin. Da. Și v-ați mutat aici. Care a fost parcursul dumneavoastră de când ați intrat în Regatul Unit până la momentul actual? Ați avut anumite joburi sau ați continuat pe actorie? Am continuat pe actorie, că de asta am venit. Cu siguranță ideea este că din momentul în care am pus piciorul aici, a trebuit să mă acomodez cu ideea că o iau
de la zero într-o țară unde sunt nimeni. Deci nu mă cunoștea absolut nimeni. Tot ce am reușit să fac până acum am făcut din nou de la zero. Deci am luat-o de la capăt. Normal că în paralel, un an, doi, nu s-a câștigat din așa ceva. Și a trebuit să fac și altceva, de aceea am predat. O colaborare bună cu AB Music Academy, care este din Acton, o școală de muzică, o academie de muzică, ținută de doi români tineri foarte entuziaști, cu sute și sute de copii care au trecut. Unii sunt pe la Berkeley, până Anglia, până Statele Unite, studenți la muzicologie, deveniți mari artiști, și colaborez cu ei și predau muzică și actorie acolo. Am făcut și suplinire de profesorat, am fost pe la școli și am suplinit profesori suplinitori, cum e și în România. În momentul în care profesorii aveau ceva probleme sau nu veneau, sau bolnavi, sau pe caz de băi, era destul de simplu. Astea sunt meserii versatile, ceea ce e foarte bine, exact asta îmi trebuia. Adică mă duceam exact când puteam și când voiam, și plus că asta era peste zi, când celelalte lucruri, show-urile și spectacolele nu sunt. Că partea artistică se întâmplă seara întotdeauna. Și atunci normal că a trebuit să fac și alte meserii, dar mi-a făcut plăcere inclusiv asta, să lucrez cu copii și nu numai copii, și că aici vin și adulți. O să se mire lumea, dar aici vin oameni, inclusiv și români și străini, la școală să facă muzică, actorie și orice fel de instrument, doar ca să se relaxeze după munca de la serviciu. Nu neapărat să ajungă undeva, adică nu își pun neapărat deadline-uri. Am făcut grade 1, pe urmă trebuie să trec la grade 2, am audiție, am concert. Nu, oamenii vor să învețe, dar în ritmul lor și tocmai pentru a se exhiba. Am avut studenți de la 5-6 ani până la 80. Vin oameni la 80 de ani să învețe să cânte sau să petreacă timp frumos de calitate în compania muzicii și a instrumentelor și a nu știu ce. Bun, acestea fiind spuse, m-am concentrat și pe partea cealaltă, am început ușor să mă duc la show-uri micuțe. Pentru început, când ești nimeni, îți dau 5 minute să vadă ce poți. În show-uri cu mai mulți oameni începători. Vreo 10 începători, ori 5 minute fiecare, 50 de minute. Și în funcție de cum merge treaba, îți dau mai multe și crești. Îți dau 7 minute, după aia pe urmă îți dau 10, pe urmă treci la 15 și în general show-urile de forță sunt cam pe la 20-25 de minute de om și sunt 4 oameni sau 3 ca să facă o oră. Un host cu o gazdă care deschide și zice câteva minute, adică tot show-ul se duce într-o oră și un sfert, o oră 20, ceea ce e suficient. Deci astea sunt etapele. Când ești cu foarte mult și ai 5 minute, e clar că ești începător. Când ai 10 minute, 7 minute și ești cu 7, e mai bine. Când ai 15 minute și ești cu 4 sau cu 5, e și mai bine. Și ultima etapă e când reușești să fii în 3, bine, ultima etapă când reușești să fii singur. Eu am vrut să-mi demonstrez forțele și la un an jumătate după ce am venit am făcut un show în Leicester Square Theatre, chiar în centru, într-un teatru de 300 și ceva de locuri, am avut 180 de oameni, 200, parte români, parte străini, care s-a numit All Aboard și în care am strâns toate momentele mele bune din cât reușisem să adun până atunci. Și a fost un succes pentru că am avut inclusiv critici de comedie care au fost la acel spectacol al nostru și al meu. Zic al nostru pentru că am avut o grămadă de oameni care m-au susținut, cineva care mi-a făcut relația de a obține sala, pentru că, din nou, oamenii sunt, aici lucrurile sunt foarte, foarte clare, dacă nu te știe nimeni, nu-ți dă sala, pentru că tu ocupi, deși o plătești. Tu ocupi o sală, o plătești, dar poți să ai 3 oameni în sală și timpul ăla mai bine îl dea la altcineva. Și nu te știe și a trebuit să fiu mediatizat și intermediat de cineva de aici care, Florin Lazar de altfel, că uite chiar pot să-i spun numele care are Enjoy Events acum, un băiat extraordinar care a făcut niște lucruri fantastice, a reușit să ducă artiști până la 12.500 de oameni, Andra care a fost 12.500 de oameni și multe alte show-uri. Ideea e că am crescut, acolo am făcut un show de o oră și ceva, comedie muzicală cu pian pe scenă,
Și ăla a fost momentul în care m-au văzut niște critici de comedie cu care am rămas prieteni și până astăzi, care ulterior m-au ajutat și m-au propus la o agenție de comedie din Soho de talent management și acum eu am agent pe film, am agent pe partea de scenă și de show-uri. Pe partea de film am reușit și am ajuns să filmez pentru BBC, HBO niște roluri mici, dar destul de importante. O să mă opresc aici, că probabil mai sunt întrebări și poate revenim asupra acestor lucruri. Într-adevăr. Revenim puțin în România. După cum ați menționat, ProTV a fost vândut către o companie mult mai mare, Warner Bros. Credeți cumva că în România actorii sau show-urile în general sunt one time, cum spunem aici, și apoi nu se mai continuă succesul lor sau, într-un fel sau altul, vă întreb dacă sunt lăsați deoparte și se ia când apare ceva nou, cum ați menționat? În general, asta e o problemă cu serialele lungi, o mare problemă. Dacă te uiți și la Friends și la Seinfeld, toți actorii de acolo, Kramer, George Constanza și care mai sunt, Elaine, nu au mai reușit să facă o carieră fantastică. Pentru că odată ce lumea te-a catalogat și te-a ștampilat ca fiind cutare, e foarte greu. Dintr-un film de 60 de minute, ieși ușor din personaj, pentru că îl creezi în 60, 100, 120. Dintr-un serial care se extinde pe ani de zile și bagi lumii în cap cu picătura chinezească că ăla ești, e mai greu să schimbi treaba. Și atunci, uneori e logic, nu spun că este doar vina producătorilor de a lăsa actorii deoparte. Trebuie făcut o spălare de imagine, trecut prin altceva, pus prezentator sau pus ceva cu numele lui și după aia poate rearuncat într-un show cu nume cu numele personajului respectiv care urmează a fi interpretat. Dar mai este o explicație. Este și explicația faptului că după atâta timp de prezență pe ecran, producătorii, televiziunile și cine mai sunt, casele de producție, vor fresh meat, cum se zice, și atunci apelează la alții, apelează la cei care nu sunt atât de tranzacționați. Deși ne-ori e și tendința de a folosi o imagine până storci din ea ca o lămâie absolut tot și pe urmă te aruncă la... Pentru că se întâmpla și asta în măsura în care am fost pe val. Eu am fost în toate show-urile de 1 decembrie, de Crăciun, de Anul Nou, eram peste tot. Că dacă ești pe val, te ia lumea, că creezi followers, creezi audiență și nu știu ce. Și atunci, da, pe undeva poate e normal să fie lăsați deoparte. Ce nu e normal, în schimb, nu e normal ca oameni care au jucat 10 ani în cel mai de succes serial din România să nu poată sta liniștiți pentru restul vieții și să trăiască, să facă din nou. Sigur, mai faci actorie, mai faci show-uri de scenă, mai faci teatru, că-ți place și ca să mai faci un mic venit. Dar să știți că de îmbogățit nu s-a îmbogățit nimeni de acolo. Cu siguranță banii erau și în funcție de ce poziție aveai. Producătorii cu regizorii, cu ceilalți, când întâlneai mai multe lucruri. Pentru că eu fiind și actor și producător și scenarist șef pe astea 3, normal că incubam 3 lucruri. Dar și le munceam pe toate, sâmbătă n-aveam duminici. Și atunci prețurile erau mai mari. Când ești un simplu actor, am fost și simplu actor la alte seriale sau la alte emisiuni care nu erau ale mele, eram doar invitat să particip acolo. Nu le creasem eu, nu le regizasem eu, nu le scrisesem eu. Și atunci acolo banii sunt cât sunt. Dar mă rog, este vorba lui regretatul maestru Dinică: țara mică, mese puține, dragă, ce să faci? În media s-a scris la un moment dat despre blestemul serialului La Bloc, despre cum colegii dumneavoastră de platou de la moment au ajuns să lucreze în diverse joburi care sunt normale de altfel. Asta, da. Credeți că aceasta s-a aplicat și pentru dumneavoastră și de ce credeți că s-a scris aceasta? S-a scris aceasta dintr-o înțelegere extrem de proastă a ceea ce înseamnă
munca. Munca la noi în România este catalogată în a fi importantă și valoroasă dacă ești de la director de companie în sus sau manager de proiect și a fi foarte rușinoasă dacă ești șofer de Uber, taximetrist, gunoier sau femeie de serviciu. Ceea ce este o mentalitate învechită, îmbătrânită și care nu duce decât la distrugere. Dovadă este în continuare nivelul social și politic din țara noastră de acasă. Sigur, am atins și eu acest aspect mai devreme spunând că nu e normal ca acei oameni să trăiască, să facă ceva. Asta da, pentru că sistemul de remunerație nu a fost atât de bun încât ei să-și permită, sau acum drepturile autor care ne revin, că multă lume trebuie, da mă, dar mai luați bani pe părelori, lasă că știu eu. Da, luăm bani pe părelori și foarte cinstit și deschis vă pot spune, sunt 1000 de euro pe an. Serios vorbesc, în parte la 12, pune 1200 de la mine, hai. În parte la 12 vin 100 pe lună. Știi câte episoade sunt reluare pe zi? 2, cu 2 dimineața, 4. Ori 30 de zile, nu știu dacă sunt, probabil că sunt 5 zile, ori 20 de zile, 80 de episoade pe lună. 100 împărțit la 80, cam atâta se ia pe episod, da? Ca să înțelegeți. 2 lire, o liră, 2 euro, nu știu, 2. Nu vreau să intru în amănunte de ce se ia doar atât. Din nou, statul și sistemul structurii de acolo, structurile noastre au de lucrat puțin la acest lucru. Și atunci oamenii ar trebui să facă ceva. Faptul că un actor s-a întors la taximetrie sau s-a dus să facă taxi, sau alt actor s-a dus să nu știu, să lucreze la Amazon, sau alt actor s-a dus să facă nu știu ce, nu e urât, e doar trist. Este trist că nu trebuia să se întâmple asta, dar nu este urât. Aici, în țara asta, după cum probabil bine știi, iar mulți dintre cei care trăiesc aici poate știu, eu am cunoștințe și prieteni buni care au lucrat în companii din City, oameni cu 10.000 de lire pe lună, și în momentul în care au fost dați afară sau s-au făcut restructurări sau au vrut ei să plece, în cele 6 luni până și-au găsit job sau un an, deși puteau să stea bine mersi pe banii pe care aveau, omul a zis, hai să nu cheltui din rezervă, să mă duc să mai fac un ban. Și, dragii mei, făceau 6 luni, 8 luni, delivery pizza, Amazon delivery sau orice altă meserie unde nu este absolut deloc rușine. Am pe scenele de comedie de aici din Londra și nu puține și nu mici, oameni care vin, comedianți, care rup seara în două în 15-20 de minute cât au ei acolo, public de 60-80 de oameni, oamenii de calibru, deci niște comedianți buni de calibru, care dimineața se duc, se îmbracă salopeta de grădinar sau de zidar, își fac treaba, la ora 5-6 au terminat, la ora 8 sunt pe scenă. Nu e nicio rușine, este o muncă, omul câștigă, omul își vede de treabă, iar tratarea persoanelor din aceste condiții este absolut egală cu tratarea pe care o vezi la Prințul Charles sau la oameni de ambasadă sau oamenii se uită perfect egal la tine, același ceai ți-l dau și aceeași cafea. Deci despre asta este vorba, iar ne întoarcem acum că poate am divagat cam mult, blestemul serialului. Da, repet, este o parte tristă a serialului, aș nu bine neapărat blestem, că nu a blestemat nimeni, dar e o parte tristă că trebuie să mai te întorci să faci altceva și nu poți să rămâi la tine sau să mergi mai departe pe culmea respectivă. Dar rușine nu este să faci absolut nimic, să nu omori, bineînțeles. Cred că singura problemă aici, de fapt, este media sau știrile din România care fac astfel de știri, nu faptul că să spui. Da, toate sunt la un click distanță, ca să dai click pe articol și articolul îți dezvăluie. Păi eu am murit de vreo 4-5 ori până acum, o dată pe TikTok, de vreo 2-3 ori pe presă. Da, sunt
da, asta este. Oamenii trăiesc. Orice publicitate, că e negativă, că e pozitivă, la urmă mai duce către lucruri bune. Asta se întâmplă și în social media, că sunt înjurat, sunt iubit, unii mă înțeleg, alții nu mă înțeleg, mă înjură, se iau la ceartă între ei. Este foarte bine, sunt părerile lor. Eu tot ce le spun este să aibă grijă la limbaj, că una e pe Tarlala, el acolo la curte, și alta este pe paginile de media ale unor persoane publice. În rest, să se certe cât mai mult le doresc, pentru că poate nu-și dau seama sau poate știu sau nu știu, asta generează trafic. Pentru că nu e vorba de cineva care urmărește, e vorba de un algoritm al lui Facebook și al celorlalte platforme media, care în momentul în care eu am comenturi, spotul urcă în vizualizări, spotul urcă în poziție și asta mi-a dus mie ca de la 24.000 pe pagina de fan să ajung la 27 în 3 luni datorită unor certuri ale lor, ceea ce este foarte bine. Dați-i înainte, vă mulțumesc mult! Într-adevăr, așa este. Având în vedere cele spuse mai devreme și joburile actorilor din la blog, mă țineți legătura cu ei la moment? Da, chiar de curând am vorbit cu ei și am făcut și un grup pe WhatsApp, pentru că aveam niște idei, niște trecuse mie până cap. Nu vorbesc acum de ele, că nu știi cum este, trebuie să comunicăm când lucrurile sunt aproape de a se întâmpla și așa că am mai vorbit. Da, am vorbit cu americanul, am vorbit chiar și cu Mihai. Multă lume îmi întreabă, băi, s-a călugărit? Nu, omul e acasă, e cu soția, numai că este foarte aproape de cele sfinte, ceea ce e bine, și a găsit pacea, liniștea, se duce foarte des la mănăstire, participă la slujbe, e un om cât se poate de normal și drăguț. Am vorbit de curând, am vorbit cu nevastă mea, am vorbit cu Lili, adică nu cu nevastă mea, cu Lili din serial, cu fetele, cu Dana Rogoz, cu Laura Cosoi și cu Tili Nicolae, am tot vorbit. Bine, toate aceste fete nici nu mai au aceste nume de fete, că sunt căsătorite și da, eu tot așa le zic. După ce ați ajuns în Regatul Unit și după proiectele menționate mai devreme, ce altceva ați mai făcut, din ce ne puteți spune? Deci am predat la Școala de Muzică și Actorie, am făcut cele 2 proiecte pe care le-am dus și la festivaluri, am fost la festivalul de la Edinburgh, unde am avut și acolo, au venit critici în sală și am avut critica line, review, cum se zice aici, highly recommended show, adică foarte recomandat spectacolul spre a fi vizionat. Ca să pot să predau anumite leveluri de când am fost și când mai sunt, mă mai duc la școală suplinitor, am făcut un an de diplomă High Training in Education Diploma in Education and Training. Un an de zile, un fel de top level al profesoratului, pentru că nu eram profesor, știam să predau, dar trebuie să-ți faci o oarecare bază. Și așa am luat cunoștință puțin și de acest sistem de învățământ, care te ajută aici foarte mult, inclusiv cu finanțe, să-și plătească și școala și să-ți dea și bani de buzunar. Bineînțeles, dacă vrei. Dacă nu vrei, poți să studiezi pe banii tăi sau poți să-ți iei doar banii de școală, să plătești școala. Mi s-a părut util să fac asta și de aceea cred că am și acceptat invitația de a susține Concrete Education, pentru că mi se pare că e o chestie onorabilă. Adică o să ajungem și acolo, că mi se pare că sunt niște comentarii de la cine? Tot de la români, bineînțeles, pentru că la spotul din engleză oamenii au înțeles despre ce e vorba. La spotul în română, niște căței lătrau pe acolo cum că m-am băgat în chestii de rahat și tot felul de șmec. Bun, dacă mă vedeau făcând reclamă la ciorap flaușați, la ce s-așteptau? Sau la gem de portocale sau la ce? La hârtie de șters ochelarii? Poate da, deși alea... Apropo, este exact aceeași mentalitate ca la
cum vezi meseriile, de asta spuneam. Oameni înguști care văd doar atâta. Gata, Costele, că te-ai cumpărat, că te-ai dus acolo pe bani. Orice reclamă se plătește. Bineînțeles că e pe bani. Numai că mi-aleg eu ce susțin și ce nu susțin. Dacă mă parteneriez cu o școală sau cu cineva care oferă educație, că ea e bună, că ea e rea, că unii o iau pentru bani, că unii o iau pentru a se educa, nu mă interesează. Este un lucru, o companie ok, o intenție ok și o cauză ok. Repet, nu m-am dus să susțin sucuri carbogazoase făcute din chimicale și din altele. Deocamdată, nu știu, depinde cât dau. Pentru că fiecare are un preț, nu? Într-adevăr, aici există și o problemă de cunoaștere sau mai bine spus de informare în partea aceasta a românilor mai ales. Într-adevăr, ei nu trebuie de fapt sau pot să nu acceseze acele fonduri de care ați spus mai devreme dacă nu doresc. În același timp pot accesa și doar o parte din ele, să-și plătească doar școala pentru că este destul de scump față din România și să nu ia banii ceilalți. Și de asemenea, din nou, da, este un împrumut care și oricare altul, dar nu va, cum ați făcut reclamele, nu va intra nimeni în acest împrumut fără să cunoască. Că mi-am să aminte acum, parcă am văzut niște comentarii despre împrumut că e țea. Ce îngustime mentală, că este țea. Adică cineva îți dă niște bani și tu zici, nu, e țeapă, că trebuie să-i dai înapoi. Da, dar poate nu știu condițiile. De câte mai țin eu minte, nu știu cum e acum, de câte mai țin eu minte, acești bani îi dădeai înapoi doar dacă salariul tău la un moment dat depășea, cât mai e, 25.000? 25.000 pe an. Și se lua 3%, 9% pe an. Din diferență. Da. Din diferență. Deci dacă eu am 28.000, îmi ia minus 25.000, ca să facem o matematică pentru toți, ne rămâne 3.000. 9% din 3.000 sunt 270 de lire pe an. 9% din 28.000 de lire dai, cât am zis, 270 de lire. Mare țeapă, mare farsă, mare schem. Hai că am fost șmecheri și la comentariul ăsta. Dar mă rog, cine înțelege, cine vrea să înțeleagă, aprofundează, să uită. Pe site-uri, pe asta, sună, informațiile sunt acolo. Mie mi se pare că este extrem de ok. Dar de țepele, că mi-am adus aminte, dragii mei care căscați ochii aici, dar de țepele pe care le-au făcut tovarășii care au luat împrumuturi de 50-60 de milioane, românași de-ai noștri, în COVID, care ajută firmele să trăiești, să mergi mai departe și au tăiat-o în Românica, aia cum e? Aia e frumos, nu? Din partea lor. Da, știi cum e? Să comentăm că nu ne doare gura. Bineînțeles, aici așa este. Ok, deci îl avem pe Costel, da. Din serialul La Bloc, având 13 sezoane foarte succesful, da. Având majoritatea generațiilor, cum a spus și cei de 5-6 ani de acum, încă se uită la reluările dumneavoastră și persoane de 50, 60, 70, de asemenea vă cunosc. Cum ați ajuns să studiați dumneavoastră în Marea Britanie? Cum ați ajuns de la a fi acolo la studia în Marea Britanie? Știu că ați spus mai devreme că ați avut nevoie, practic, de acest curs de profesor pentru a putea studia și pentru, bineînțeles, a câștiga ceva. Și atunci mi-am dat seama că există aceste lucruri și n-auzisem despre ele. Și mi-a zis, păi du-te mă că să pot face niște cursuri, îți și plătești școala. Să fiu cinstit, nu aș fi vrut să dau doar ca să iau o diplomă, deși era important, pentru că am creat un alt nivel, o altă poziție în care puteam să intru în școlile de stat, să predau niște lucruri. Și atunci am intrat și eu și am dat cu nasul de treaba asta și am zis, de ce nu? Și chiar mi-a plăcut pentru că vreau să spun că în teoria educației, adică ce am studiat eu, diplomă în educație și training, în această teorie a educației de un an de zile pe care am făcut-o eu, se face foarte multă psihologie, lucrurile de care iară s-a tras. Și sunt tot felul de teorii și teoreme și nu intru în ele acum că le și știu.
adică uneori mi-am dat seama că le știam instinctual, că am ajuns să le aplic fără să-mi dau seama. Numai că aceste cursuri ți le stabilizează și spun exact cam ce e de făcut. Diferite teorii și diferite abordări ale învățatului. Trebuie văzut fiecare copil ce stil, că există learning styles, și pe lângă asta mai au learning pace, adică ritmul de învățat, cum e foarte clar. Și de aceea educația de aici împarte copiii nu pe clase, ci pe grupe în funcție de nivelul lor și de posibilități. Nu există copii proști și copii slabi. Toți sunt ok și buni, numai că unii învață mai greu și le trebuie mai mult timp, altora le trebuie mai rapid timpul. Și atunci ei împart pe grupe de learning capabilities, să numesc, și de learning styles. Foarte ok abordarea, nu tragem de o clasă de 60 de oameni sau 40 de oameni unde 3 sunt vârfuri și se plictisesc, iar încă 3 din spate nici nu țin ritmul cu cei de mijloc. Atunci lucrurile se pot așeza. Într-adevăr, aici sistemul ajută și foarte mult și de aceea nici măcar nu există conceptul de repetent sau corigent. Ei nu repetă o clasă. Da. După cum ați menționat, ați luat finanțare de la guvern pentru acel an de studii. Student Finance. Cum ați aflat despre aceasta? Mi se pare că au fost niște site-uri și niște companii similare cu a ta care spun, nu mai știu exact acum să spun cu cine am lucrat și cine a venit, dar se pot afla dacă dai un Google pe tema asta, cred că poți să ajungi să cauți, sau la voi, cine vrea să vadă poate să vină la voi la Concrete Education și deschide site-ul sau poate să sune, sau că voi aveți toate informațiile astea. Bine. Eu nu știam de voi la vremea respectivă, sunt 4 ani, 5 ani de atunci, îți dai seama. Dar eu cred că informațiile se găsesc. Ideea este dacă îți dorești să înveți ceva sau îți dorești să iei niște bani, sau poate și asta, eu nu zic nu. Fiecare cu ce îți dorește. Uite, eu am întâlnit foarte mulți oameni care au fost muncitori cu cârca pe șantier și au făcut cât au putut, noaptea sau în zilele de sâmbătă, duminică, au făcut aceste cursuri, că au învățat mai mult, că n-au învățat, nu știu, dar diploma de acolo i-a făcut să ajungă mai departe, șef de echipă, câțiva dintre ei, foarte mulți pe care am văzut, manager de site, dar de faptul că au pus niște cărămizi acolo în educația lor, sau autodezvoltat. Și dacă nu folosești, uite, facem un alt exemplu. Eu am terminat electronică și telecomunicații, una dintre cele mai grele facultăți din România, la Timișoara. Am profesat o lună. Și multă lume spun, după aia am intrat, cum spuneam, ProTV, București, am plecat pe calea divertismentului. Multă lume spune, bă, la ce ți-a ajutat, mă, să faci o facultate? Cum probabil se întreabă lumea, ce pare ajuta, mă, să te duci să faci ceva dacă tot nu profesezi? Că te duci și faci business și marketing, dar tu tot rămâi să lucrezi nu știu unde, care n-are legătură cu asta. Și eu spun așa, îți structurează gândirea, îți ridică nivelul de înțelegere al lucrurilor în general, îți reface perspectiva asupra vieții și te îmbogățește puțin la cunoștințe și poate chiar spiritual. De ce nu? Nu poate fi mai rău ca o carte citită. Orice carte citită nu cred că te face mai prost. Cât de proastă ar fi cartea. Măcar ții pasul cu lectura. Într-adevăr. De asemenea, noi mai avem un episod pe canalul nostru de YouTube cu o poveste de succes de asemenea. El nu a rămas aici în Regatul Unit, dar s-a mutat în România, dar diploma pe care a obținut-o aici în urma studiilor lui l-a ajutat să ajungă într-o poziție și un salariu foarte mare în România. Da. Deci se poate și varianta aceasta. Cu atât mai mult când te duci acolo, nu invers. Deși și acum mi se pare că sunt recunoscute foarte multe diplome din România, dar invers e mult mai ok, mai ales dacă este de la unul din colegiile de renume, care sunt sunt niște colegii de renume chiar unde poți studia. Aici, în Regatul Da. Dar sunt mai multe, de fapt. Multe, Depinde în mare parte de ce nivel termini și ce diploma ai la final, pentru că oriunde te duce și ai studia, diploma ta finală tot același nivel va avea pentru ei. În fața lor se va vedea la fel. Cum a fost, având în vedere vârsta dumneavoastră, impactul cu universitatea de aici? Pentru că dacă, de exemplu, v-ați duce în România, unde
probabil se așteaptă să aibă tineri care să meargă la facultate. Nu ați avea aceeași situație. Nu-mi dau seama. După cum spuneam, aici cred că lumea învață la orice vârstă. După cum spuneam și la mine la școală am elevi care sunt de la 5 ani la 80. Așa și aici, erau și tineri, erau și bătrâni. Eu am și prins perioada dinainte de COVID și COVID care se făceau mai mult online, niște cursuri, erau și la școală, dar mai puțin, era cu social distancing, cu toată nebunia aia. Dar mi se pare că e ok să vezi oameni de toate calibrele și de toate gusturile, repet, și de toate meseriile, pentru că, încă o dată, omul a venit să studieze business, el poate ar vrea ulterior să se angajeze acolo. O perioadă, pentru că nu i s-a oferit sau n-a găsit, stă vânzător la Prozar, să zic. Și zici, ce ai făcut, mă, business? Ai făcut degeaba, ai făcut ca să iei bani, că tu tot la Prozar stai. Stai, mă, puțin, că am învățat niște lucruri. Dacă am învățat, dacă am vrut, dacă nu, salut, ca găs ca până apă, cum să zice, am trecut, nici n-am știut. Deci da, eu cred că, cum am zis și în reclamă, învățământul nu are vârstă. Poți să înveți la orice vârstă. Și la 90, bine, să te țină memoria, că dacă am început să uităm... Da, a fost recent chiar o știre aici în Regatul Unit că un domn de 95 de ani abia ce a terminat masterul, de asemenea. Deci, excelent. Nu știu când îl mai aplică, dar mă rog, să vedem, e bine. Credeți cumva că, din ceea ce a spus mai devreme, vine reticența aceasta a românilor nu de a studia, dar mai mult pentru partea de finance, reticența lor de a merge la universitate pentru că cred că se duc doar pentru bani, deoarece nu au gândirea de a merge a studia, a lua un degree și apoi, bineînțeles, a avea un job sau orice doresc ei mai bun. Aici e foarte greu de spus, pentru că fiecare are motivele proprii. Eu înțeleg, este foarte complicat să muncești pe brânci, greu, și să mai și studiezi. Este foarte adevărat. Dar eu am văzut că se poate. Iar reticența românilor, repet, în legătură cu faptul că aolo, ne băgăm datornici, este doar pentru faptul că n-au studiat, n-au luat la bani mărunți informațiile. Știi cum e în momentul în care tu îți dorești să ajungi la peste 25.000 ani, 28.000 ani, păi atunci nici nu prea te mai interesează 270, nici nu-i simți. În nota aceasta pe care tocmai ai spus-o acum, în România, acum 2 ani, s-a adăugat un fel de proiect în care să adauge și ei acest student finance sau finanțare pentru studenți. Dar, din păcate, nu a fost nici până acum aprobat, încă este la stadiul de proiect. Credeți că un sistem de genul acesta de aici ar fi benefic pentru România, pentru ca studenții să nu mai fie nevoie să lucreze în cazul în care părinții nu își permit să le plătească studiile? Da, absolut, și nu mai știu cum este acum, dar la noi cel puțin învățământul de stat era finanțat de stat, adică nu prea plăteai, acum plătești dacă vrei să faci o facultate sau ceva sau... Da, doar dacă diferă cât costă. Doar dacă sunt private, cred. Dar dacă te duci la o facultate de stat, nu mai știu dacă sunt. Oricum, e normal și cred că ar fi foarte benefic, într-adevăr, dacă undeva învățământul trebuie plătit, el trebuie susținut. Mai e drum lung de la noi, cel puțin, până să ajungem situația celor din Danemarca și Norvegia, în care învățământul până la 18 ani și toate activitățile extrașcolare, indiferent la care poate să conceapă mintea, sunt gratuite pentru tineri până la 18 ani. Că faci muzică, școală de muzică, că faci sport, că faci pictură, că faci arte, că faci orice, totul sunt profesori, școli, unități, cercuri, învățământ gratis până la 18 ani. Probabil în cazul acela guvernul este foarte implicat și susțin tinerii. Taxe foarte mari, îmi spuneau niște danezi, suntem foarte mândri și abia așteptăm ziua să vină să plătim taxele. Zic,
nu cred. Zic, sunteți prima nație pe care aud că sunteți bucuroși că plătiți stație. Zice, da, pentru că se întoarce cu vârf și îndesat, în educație, în transporturi, în o grămadă de alte. Bineînțeles că în momentul acela le convine să plătească mai mult dacă Normal. știu că au și ceva în return. Normal. A spus că ați luat acei bani de la Student Finance. Ce ați făcut cu ei? I-am plătit școala. Și ați luat și maintenance? Sau Nu, doar tuition? nu, doar asta. Deci, Doar dacă se poate să accesați și doar tuition? Da. Atât am vrut pentru că mă interesa chiar să nu dau bani să fac diploma, iar odată ce am făcut diploma am accesat alt sistem de salarizare și de bani de la ei, de la instituțiile de stat ale englezilor din școlile respective. Plus că, exact cum spun, eu beneficiam de două venituri peste zi. Adică eram dimineața, în zilele mele libere, repet că nu aveam show-uri sau ceva, dimineața eram la școală și după amiaza la școala de stat, unde îmi luasem diploma și urcasem și nivelul de salarizare era nu enormă creștere, dar era oricum mai bun, plus că puteai să predai acele lucruri pe care altfel nu puteam să le predau, 1, și 2, după amiază eram la școala de muzică unde predam teatru și actorie și muzică, cum am spus. Adică era ok, nu aveam... plus că intrasem deja, făcusem niște filme, iar aici filmele se plătesc, nu glumă, chiar rol secundar, știi? Și n-am avut nevoie de alte surse de venit, nu că m-aș fi ferit, dar eu deja știam acest lucru, nu mai știam exact cât era procentul. Știam că dacă îl iei, e ca un împrumut, dar rar, foarte greu ajungi, sau dacă îți dorești să ajungi peste 25.000, e foarte bine, dar atunci nu mai simți. Adică e foarte protectiv sistemul, asta vreau să spun de altfel. De fapt, asta e concluzia. Sistemul este foarte protectiv, nu este niciun schem. Dar când s-au dat 3 miliarde, te-au luat... eu am companie și aici, am companie de TV și film și am luat acel împrumut de, nu știu cât a fost, nici nu mai știu minte, dat special pentru a face companiile să nu moară de pe piață în perioada lui COVID. Și numai bine mi-am înnoit aparatura. Computere, camere de filmat, tot ce a trebuit, am reînnoit aparatura, că pentru aia l-am luat și când s-a terminat COVID-ul și s-a dat drumul la filmare și la filme, am intrat pe piață. Și acum partenerul meu e la un film în Scoția. Cu acele aparate, dar acele, again, ăla este iară un împrumut. Mi l-au împrățit pe 10 ani, cu dobândă 2%. Mai mult de atât. Da, adică, nu știu, am luat 25 de mii, nici nu mai știu cât, 30, 25, nu știu cât, și dau 26 înapoi, ceva de genul ăsta, adică. Unde mă găsești? Să-mi arate și mie cineva în România să facă treaba asta. Bineînțeles. Hoția asta, schem. Hai să văd și eu un schem din ăsta în România. Ia să văd. Dă și mie cineva în Europa. Aplic și eu mâine. Îmi dea și mie cineva 25.000 pe 10 ani să dau înapoi 26. Ia să vedem, când? Într-adevăr, așa este. Deci ați luat banii respectiv de la acest ajutor, cum îi spun ei aici, pentru companii. V-ați îmbunătățit echipamentul sau și acum dau rate lunare pe perioada respectivă. Dau rate lunare, am dat la oamenii care nu aveau de muncă, în special la angajații care trebuiau să lucreze cu acele școli și în perioada aia chiar nu s-a lucrat absolut nimic. Dar fiecare stătea binișor, nu a trebuit să întrețin foarte mult. Tot ce am făcut a fost 80% din bani că am băgat în oricum, la moment știu că aici statul a ajutat chiar și cu, cred că 80% din salariile angajaților la moment. Nu știu dacă... Parcă, dar nu știu dacă am accesat asta. Da, a fost un fel de ajutor pe perioada COVID-ului. Ok. Evoluția dumneavoastră este foarte remarcabilă. Ba chiar mi-amintesc de când eram mic, veneam de la școală și mă uitam și eu la la serialul La Bloc și vă știu ca și... Actor, ca și actor. Majoritatea generațiilor am crescut cu tine și la moment noi, Concrete Education, știm ceea ce faci tu, ce proiecte ai, dar spune-ne ce planuri de viitor ai tu aici, în țara asta, sau poate pe viitor dorești să te muți în România? Planurile de viitor sunt simple, sunt aceleași de când am început, nu trebuie decât să le dezvolt.
este să refac ceea ce făceam și în România, comedie și muzică, în această limbă engleză care e limbă de circulație internațională. Momentan am reușit, nu sunt foarte cunoscut, sunt pe scara evoluției undeva la primele trepte, dar am urcat destul de mult. Sunt cunoscut în sistemul de comedie de către publicul foarte consumator și în special de critici de comedie și o mare parte din paleta artistică. Cum se cunosc și actori între ei și în România și aici, cum se cunosc și comedianții între ei. Avem show-uri împreună, mă duc în continuare la show-uri cu mai mulți, care sunt zeci, sute, mii poate, și în Londra și peste tot, începând de luni până duminica, particip cu 10-15 minute, cum ți-am zis, la un anumit nivel, se ia o anumită sumă de bani sau e așa numitul bucket split, ce se strânge din donații, sau este cu bilet de intrare și tu te duci pe un ban fix. Dar cel mai mult și mai mult vreau să ridic conceptele mele, cum e Dragoș and Guests, unde am reușit să îl fac un fel de proiect de rezident de sine stătător la un super club din Barbican, la Piano Smithfield, unde ați fost și voi de altfel la show, pentru că e o sală absolut fantastică, cu pian cu coadă, cu lumină bună, cu sunet bun, cu niște tobe unde intră 60-70 de oameni, cu mese, cu lumânărele, cu lumină în jos, poate comanda la masă tot felul de cocktailuri, drinkuri sofisticate sau bere, depinde fiecare ce își dorește, se poate și mânca o pizza și nu știu ce. E pe o zonă de entertainment, de Friday night entertainment, cum ar veni, pentru că chiar vinerile le-am luat și sunt 2 ore de comedie muzicală cu invitați, deci nu sunt numai eu. Invitații sunt din zona de comedie și muzică, din circuitul londonez, nume onorabile și destul de sonore, și vreau să fac ca acest nume să ajungă lucrez cu mai sus. De aceea lucrez cu un PR pe partea de promovare în reviste și ziare și platforme online, cum ar fi London Today, evenimente din Londra, ce facem, what's to do, sunt multe de genul ăsta, unde sunt listate și show-urile mele, dar și cu PR online, care îmi face spoturi, boostez niște reclame, sunt niște lucruri foarte, foarte bune acolo. În momentul în care acest lucru crește, el va putea să plutească de la sine, adică lumea știe unde să ne găsească. N-am vrut să fac o rezidență ca să știe lumea cine e și unde e. Că după aia se poate pleca în turneu, la un moment dat e altă discuție. Asta odată și doi, vreau să ajung să pot filma și pune în scene, sunt în căutare de finanțare a unui serial care se numește Shared House, pentru că pe aici probabil că mulți știu, se stă la comun o mare parte, greu reușești să stai singur pentru că prețurile sunt foarte mari și se stă la comun și e foarte interesant să privești pentru o perspectivă comică situațiile de altfel dramatice ale vieții românilor și în general este europenilor care vin la muncă aici. Că muncesc, trimit bani acasă, ei stau câte 2 în cameră sau câte singuri într-o cămăruță mică, doar ca să poată să facă niște bani și să trimită acasă. Din fericire fac bănuți frumoși, sunt bine văzuți, suntem bine văzuți ca nație. Vorbeam cu un patron din construcții irlandez care mi-a zis 80% dintre firme sunt ai tăi, sunt români și dacă mai știi român din construcții, trimite la mine, îi angajez pe loc. Pentru că sunt de departe cei mai buni, serioși, nu știu ce. Deci uite că putem face treaba. Probabil sistemul e de vină la noi în țară, pentru că dacă la noi nu se întâmplă lucruri, nu se întâmplă de ce? Dacă aici românii sunt foarte buni și bine văzuți. Poate din acest motiv. Într-adevăr, un proiect foarte bun și în care probabil o să se regăsească foarte mulți români. Exact, da. Eu de asemenea. Da. Care este audiența de la spectacolele dumneavoastră de la moment? Aveți mai mulți români, mai mulți vorbitori de engleză și cum reacționează când vă văd? Sunt împărțite. Bineînțeles că sunt și foarte mulți români pentru că mă știu, mă cunosc și vor să vină să vadă ce fac și în limba de aici. Dar
am și străini, am inclusiv la ultimul spectacol am avut plăcerea să cunosc oameni din sală care nu mă cunoșteau absolut deloc, au venit doar datorită marketingului pe care l-am făcut. Adică au văzut reclama, au văzut spoturile, pentru că reclama conține momente din spectacolele precedente, care sunt dinamice, efervescente, sunt momentele, highlights-urile, momentele importante ale spectacolului. Și au zis, băi, îmi place, e interesant, au venit la spectacol, m-au văzut. Adică este o creștere naturală, organică a publicului care vine să vadă. E greu pentru că trebuie să-i dai timp și mecanismul trebuie să ruleze permanent, zi și noapte, să vadă reclamele, să vadă, se mai face și prin gură în gură, că vorba se duce. Toți de joia trecută au zis că trebuie neapărat să venim și cu prietenii, că n-am mai văzut asemenea combinație de spectacol. Deci audiența e mixtă, e ok și sper să crească în rândul populației vorbitoare de limbă engleză, zic acoperitor așa, pentru că poate să fie români, ruși, pakistanezi, englezi, indieni, italieni, francezi, germani, nu contează, important este că odată ce show e în engleză, are deschidere, pentru că asta e limba. Că dacă îl făceam acum 60 de ani, poate trebuia să mă duc la Paris și vorbeam franceză. Că era limba de circulație internațională, era franceză. Este o întrebare pe care v-ați fi dorit să vă adresez, pentru care vreți să dați un răspuns? Cum ar veni, am niște întrebări la care caut răspuns. Eu am niște răspunsuri la care caut întrebări. Nu neapărat. Poate dacă ar mai fi ceva să menționez, nu, decât să rog ascultătorii și telespectatorii noștri, dacă vor să caute și la mine pe Facebook și la Piano Smithfield pe site-ul cu ce spectacole avem, Dragoș and Guests, și o să vadă acolo mai multe informații, să vină să vadă despre ce este vorba, pentru că iar foarte mulți cred, ceea ce n-ar fi rușine, cum scria unul și în comentarii, zice, te pomenești că încarcă saci cum îi zice, în vanul de la Amazon. Așa, și dacă aș face asta, care ar fi problema? Că încarc niște saci în vanul de la Amazon. Poate dețin vanul, poate am dat 25.000 de lire pe el, poate. Nu e important, dar să vadă lumea ce fac. La urmă și care este nivelul show-ului și cum am gândit. Că de asta am și vrut. De asta am și vrut să fac un show și singur, să-l și produc, să-l fac singur în sensul că, nu că-l fac singur, că am invitați, dar să-l produc singur ca să pot să pun în el și să-l creez așa cum vreau eu la anumite standarde și într-un loc de anumite standarde. Pentru că celelalte cluburi de comedie sau oriunde te-ai duce, poți să întâlnești de la spații onorabile până la spații deplorabile, că poate să fie într-un subsol cu un bec și cu un microfon. Nu spun că din punct de vedere al calității show-ului n-ar fi foarte bine, că vin acolo 30-40 de oameni mai beți, mai nebeți de sus din bar, din pub și show-ul iese perfect. Că lumea umblă după râs, atât, da, știi? Dar în momentul în care ai pretenție puțin și de la cum arată show, atunci îți trebuie o anumită scenă, o anumită chestie. Eu în aceste show-uri mă duc cu pianul meu digital, care e foarte ok, sună bine, dar una e un pian pe niște picioare de fier și alta e într-o sală cu lumânări pe masă și cu un pian cu coadă deja existent. Conținutul, deși e același, sau glumele, își schimbă îmbrăcătura și rezonanța în momentul în care ai și împachetarea făcută mai bine. Înțeles. Este un show foarte frumos, după cum am spus și mai devreme, și de asemenea o să-l punem și noi pe paginile și website-ul nostru unde ei îl pot accesa. Mulțumesc foarte frumos pentru astăzi. Mulțumim că ai venit și că ai făcut acest podcast cu noi. Cu drag. Mulțumesc și eu de invitație și toate cele bune. Mulțumim pentru vizionare. Acesta a fost podcastul de săptămâna aceasta. Până data viitoare, nu uitați să dați subscribe, share și să activați clopoțelul. Toate cele bune!